Inima albastră, Blue Heart, Iisus 2, Jesus 2. Nimeni nu a reușit vreodată să pozeze o bijuterie frumoasă, autentică și nici nu va reuși. Folosind UHD, 6K, tot va greși. O inimă de diamant albastră e imposibil să o ții în casă. Dar o poți lua de nevastă. Să o ții ca o floare în glastră. O îngrijești, îi cumperi mașină și apoi îi dai bani de benzină. Știu, îți va fi greu, dar merită. În leasing s-o ai măcar o dată. Să te mândrești la lumea toată. De viața ta acum albastră. Nu roz, cum era ea altădată. Ești supărat tu, omule. Te văd. Pe mine nici nu mă mai vezi, cred. La biserică bagi nasul în AMOLED. Ți-e gândul la Android și plod. De tatăl meu ce să mai vorbesc. Eu însă, Iisus, gura-mi răcesc. În capul tău păcatele încolțesc. Te văd din cer, nu mă amăgesc. Ai devenit un om mic și depresiv. Te-ai îngrășat. Ai o figură de bețiv. Un caracter de nimic și maladiv. Pueril, incompetent și e tardiv să te trezești odată din sevraj, să fii performant, să joci la baraj. Nu-ți mai accepta propriul ultraj. Trăiești în țara condusă de psihopați, nu de oameni de stat și bravi bărbați, nu de incoruptibili și de erudiți, nu de genii, nici de profesioniști. Ești o rotiță de lemn din sistem, o za de la un lanț putred, mă tem, de care oricând se pot dispensa. Psihopații nuli ce conduc țara ta. Ți-am dat din ceruri inima albastră, cu care poți cumpăra lumea toată. Poți pedepsi pe torționari și hoți, criminali, falsori, mincinoși și idioți, pe cei ce judecă strâmb ca juriști, cu probe false, culoare și securiști, cu protocoale și polițiști corupți. Poți pedepsi politicieni bine plătiți. Ce vă explică că nu e bine să trăiți viața în belșug, ci chiar să muriți, să vă înrolați carne de tun să fiți, să plecați în alte țări să munciți. Poți pedepsi turnători parveniți,
Nu numai la mine, să vă închinați, la alți zei și Dumnezei iluminați. Să vă scăpăm noi, țara, de psihopați. Iisus, eu mă numesc Inimă Albastră. A intrat în noi și în viața noastră. Mi-ai dat copii și mi-ai dat nevastă. Așa de primat cum mă vezi că sunt, îmi vine uneori să intru în mormânt. Îți fac ție, Doamne, tainic legământ. Cât oi trăi și oi fi pe acest pământ. Încep să aplic cuvântul tău sfânt. Chiar de azi, dacă-mi intri în gând. Bine, fătul meu, Inima Albastră, hai să ne grăbim, e trecut de luna mai. Tu vei dansa și eu voi cânta la nai, fără cos de topor, tocmite cu mălai. Zburăm din nou, Inima Albastră. Uite, colo jos, la școala de procurori. Apoi zburăm și la cea de judecători. Aterizăm pe terenul de vâjhaț pentru meciurile cătușe de braț și apoi intrăm direct la conducere. Mărturisesc că nu-mi face plăcere. Iisus și Inima Albastră, vă așteptam. Încă de o lună, ba pardon, de un an. La naiba, ce mai contează? Eu am reformat din temelii procuratura. Nu mai fac procurori cu ghiotura. Mai mult, studiile acum sunt 4 ani. Gata cu 2 ani, incompetenți și golani. Gata cu țărani și copii de baștani. Gata cu testele, X și 0 și profani. Acum ei învață criminalistică. Arme, muniție, fizică, balistică. După 4 ani, îi trimitem pe teren. Nu mai zag la birou, puțin antren. Să se bronzeze și un pic laten. Cu polițaii nu se claseze ca un zen. Îi dezvățăm să se mai dea Robin Hood. Chiar dacă mulți au încă cap de ud. Îi învățăm să nu mai torționeze. Legea și dreptatea să o lumineze. Să nu se mai creadă toți împărați și nici ca judecătorii magistrați. Să știe că răspund pentru greșelile lor. Penal la Direcția de Infracțiuni în Justiție. Profesional la Consiliul Mama Răniților. Vor face și pușcărie. Am o premoniție. Iar după alegerile recente parlamentare, le-au promis jumătate de pensie fiecare. Mărite Iisus, e bine acum ce facem oare? O să putem să scoatem țara din năpastă? E bine așa. El,
E trimisul meu, inima albastră. El va fi șeful vostru și în lucrarea asta. Mă cobor din nou, din cer, după 4 ani. Să nu mai găsesc vreun dosar clasat. Pe ordonanțe puerile, în grai agramat. Dar nici acuzați pe niște probe false, din prostie sau mărturii mincinoase. Culoare în justiție ce aduc moartea și protocoale ilegale cu securitatea. Aștept cu interes să binecuvântez în 4 ani noi procurori, dar vă avertizez. De vor fi tot la fel, pe toți vă desfințez. Mă duc apoi la primul mare polițist al țării și îl învăț să lucreze direct cu judecătorii. Să uite toți că au fost vreodată procurori. Hai, inima albastră, zburăm din nou acum. La Politehnica, de ce sunt pe greșit drum? Țara ta nu mai are ingineri, îți spun acum. Au plecat toți, sau facultățile sunt scrum. Doar nu faceți numai gloanțe, dum-dum. Era o universitate prodigioasă, renumită. Un bastion mondial al științei și erudită. Cei mai buni la mate și fizică olimpici visau un viitor de aur, sigur, 6 ani aici. Gata, inima albastră. Am ajuns la rector, care cândva era om de știință, nu director. Ori cel mai tare al țării, profesor fizician, ori cel mai bun, profesor matematician. Acum, rectore, aud că ai președintă la Consiliul Politehnicii o chimistă. Cea cu politica și veșnic ministră, cu 4 prieteni pe Facebook și față tristă, fără fotografie la profil, cam comunistă. Dumnezeu, dar rectore, tu ce ai de gând? Tu nu mai scoți ingineri? Vrând nevrând, văd pe părinți și absolvenți plângând. Doctorate și mastere fără acoperământ. Diplome de inginer ce nu profesează. Care regretă mereu și se confesează. Că nu au învățat mai nimic 6 ani. Că-s luați la bășcălie de prostăvani. Spun că au învățat numai pătrate și dreptunghiuri și teorii expirate. Că nu se mai face fizică și mate. La admitere intră 3.000 de fete, care multe, efectiv, urăsc ingineria. O fac numai să-și etaleze rochia. Și tocurile de 15 centimetri și prostia. Cântând manele și mama mia. Nimeni nu vă mai angajează absolvenții.
zac diplomele de inginere pe toți pereții. Am și aici o ceartă și sumbră premoniție, că voi stați la fel de prost ca în justiție. Voi aici aruncați toate procesele în aer. Ei condamnați din omul nevinovat liber. Voi din atehnici faceți ingineri erudiți. Ei din criminali și hoți oameni cinstiți. Ai dreptate, măria ta, Iisus, iertare. Și să spui tatălui tău, acolo sus, că sunt și eu un om ca oricare. Acum nu mai am nimic de spus. Asta e soarta țării noastre, dragi, frumoase. Să o ducem de râpă cu politici belicoase. Nimeni nu vrea să mai învețe cu adevărat. Toți, repede diploma și apoi oferind rahat. Dar, Doamne, cine e Domnul? Oare văd bine? O să-ți spună chiar el, nu e treabă de mine. Sunt inima albastră, rectore, năpastă, știi. Eram colegi de cameră și te băteam la șah. Când ziceai că ai câștigat, te făceam șah mat. Umblai cu copiatul, banda și alte măgării. Eu eram olimpic pe țară în anul 2 și 1. Ce-ați făcut toți cu țara asta noastră? O văd acum ca pe o maimuță prin fereastră. Cum se pocește, apoi se ploconește, cum imită omul, apoi se rostogolește, cum execută toate tâmpeniile din afară, cum face viața noastră cruntă și amară. Hai să plecăm, Iisus, mie și silă. Îmi vine să vomit de mine, mie milă. Let's fly back in our skies, blue heart. We shall come back in mode smart.